είναι αυτό που μας ενώνει, μας χωρίζει, μας πληγώνει. Είναι ο χρόνος που τελειώνει και ξανά μένουμε μόνοι. Salutare! În acest clip documentez bucata de drum dinspre Halkidiki, Grecia, către București. Alături de mine sunt oamenii cu care am venit aici, adică Luiza, soția mea, Dan Scarlat, coleg și prieten, redactor șef la Top Gear, și Ramona Copil, care este și fotograf, dar și activist civic, lucrează la un ONG. Acum e aproximativ 7:30 dimineața, suntem în Halkidiki pe brațul Cassandra, ceea ce înseamnă că avem în față undeva între 750-800 de kilometri, cam așa, și două vămi, adică cea Grecia-Bulgaria și Bulgaria-România. O să vedem cum decurg toate astea. Scurtă oprire la benzinărie, pentru că nu e așa, oamenii uneori au nevoie să oprească, să descarce mai repede decât au nevoie mașinile să alimenteze. Adică noi am descărcat. Am ajuns în vamă, trecerea dinspre Grecia spre Bulgaria, și suntem norocoși, nu prea e coadă mai deloc. Până aici în vamă am venit destul de bine, viteză medie 90 de km pe oră și am făcut 2 ore și 19 minute de la cazare, de la hotel și până aici. Deci s-a mers foarte bine, mai avem și destulă baterie, adică undeva la 30 și un pic la 100, 31%, 99 de km autonomie și noi mai avem 17 km până când ne oprim să alimentăm în Bulgaria la L-Drive. Deci totul este super ok până acum. Poți să vii, uite, vină mai aproape să-ți arăt. Se vede, da? Da, da. Uite, avem două stații, avem și pe partea asta una, noi suntem aici. Am ales 6 din 6 disponibile, hai să vedem codul. Deci conectorul 1 vine încoace de la stația 357. Deci 357, conectorul 1, asta, available, start charging și acum conectăm. Uite ce interesant e, vezi brațul ăla că ți ține cablul și ți-l aduce așa, știi? Foarte interesant. Început încărcarea și imediat aici o să arate puterea de încărcare a mașinii. Mașina este acum, o vedem și aici. Imediat să se actualizeze. Gata. Începe să crească puterea de încărcare. Deci mașina are 23% baterie în acest moment și se încarcă cu, să vedem unde se stabilizează, aici, 112 kW putere. Ea ar putea maxim 130 sau 135. 135 afișat, 130 real, mai sunt și niște pierderi, mă rog.
Gata, mașina a ajuns la 97%, e timpul să mergem mai departe. Astea sunt niște stații tot de la MUN, tot livrate de Porsche România, dar sunt un model foarte nou. Avem și noi în România genul ăsta de stații, am văzut în hub-ul L-Drive de la Unirea și la AFI, de exemplu. Cert e că așa a ajuns să arate o stație de 50 de kW putere. Înainte erau ca niște frigidere așa destul de mari, dar acum evoluția tehnologiei practic permite să ai o stație de dimensiunea asta. Și aici sunt una, două stații din astea de 50 de kW putere cu câte 2 conectori fiecare, deci în total sunt 4 puncte de încărcare și mai este o stație aici mai mare la care încarcă acest domn cu Mercedes și ea e un model foarte nou, vine direct vopsită direct de la MUN, da? Vine vopsită în culoarea această culoare bleu de la L-Drive. Dar e o stație de putere mai mare pe care noi ne o folosim acum pentru că încarcă acest om cu Mercedes-ul și lăsăm lui toată puterea, noi nu avem nevoie decât de un boost și de o toaletă. Hai să mergem, dar. Gata, scurta noastră oprire de încărcare, am luat un frappe, am fost la toaletă și mașina s-a încărcat, nu știu exact câte minute, o să vedem acum, dar practic e boostul de care aveam nevoie pentru extra siguranță să ajungem la Stara Zagora. A ajuns la 63%, 11,8 kWh și am stat aici fix, 15 minute rotunjit, hai să zicem așa. Îi dau stop încărcare și mergem mai departe. Într-o oră și jumătate, respectiv 132 de km, ajungem la Stara Zagora, unde o să mâncăm și de prânz. Acum pe bucățica asta de autostradă spre Stara Zagora pot să vă arăt și cât consumă ID3 la 140 de km/h, un scenariu pe care în România nu prea îl avem, că viteza maximă e 130. O să pun chiar 143 pe cruise control ca să fie 140 real pe Waze, da? Și intru aici la vehicul și vedeți consumul instant al mașinii, da? Deci ăsta este consumul mașinii la 140 de km/h pe GPS. 24, 25, 26, cam 25 zic eu că este consumul instant. Deci dacă aș merge doar așa, 140 de km/h pe un drum relativ drept, mașina ar consuma cam 25 de kWh la 100 de km. Asta înseamnă că la bateria pe care o are ea, 58 de kWh util, autonomia ar fi de puțin peste 200 de km, dacă aș merge numai și numai așa. Am ajuns în Stara Zagora la un hub de încărcare foarte mare. Aici sunt șanse maxime să putem alimenta. Stațiile sunt aici pe dreapta, sunt și stații, cred că sunt de 300 sau de 400 de kW acestea albastre și celelalte mici de 50. Stații MUN, stațiile mari sunt vopsite în culoarea L-Drive. Aici alimentăm full și mergem să mâncăm de prânz sau prânzocină, că este ora, cât este? Este ora 16 și 5 minute. Deci este și masă de prânz și masă de cină, iar mașina probabil că se va încărca full, că nu cred eu că mâncăm noi atât de repede. Aici am ajuns cu 8% baterie și 23 de kilometri autonomie. Am pregătit aici un microfon ca să auziți cum lucrează din greu compresorul de aer condiționat și sistemul de climatizare, ca să țină sub control temperatura bateriei pe durata procesului de încărcare fast charge. De la mașină se aude cel mai evident zgomotul ventilatoarelor, iar de la stație, hai să vedem, aproape nimic, nu se aude mai nimic. Doar așa un pic de vânt și cam asta e tot.
dar practic greul este dus de mașină pentru că ea are sarcina de a ține temperatura bateriei sub control, să nu se supraîncălzească. Iar mașina folosește sistemul de aer condiționat ca să răcească bateria pe durata sesiunii Fast Charge. Stațiile de încărcare livrate de Moon România și operate de L-Drive își fac treaba, iar noi mergem la masă. Portul de încărcare de pe stație e cu verde și mașina e cu verde, asta înseamnă că s-a încărcat și pot să scot conectorul din mașină chiar dacă mașina este încă încuiată. Și hai să vedem ce autonomie estimează. Oricum, ăsta a fost practic ultimul plin până acasă. Ia uite, fix 300 de km, 100%, 300 de km autonomie estimată. Noi mai avem sub 300 de km până acasă. Am ajuns în Ruse, să vedem cum ne e norocul la vamă. Pare promițător deocamdată, mai avem 65 de km până acasă și o oră și jumătate. Asta înseamnă că n-ar trebui să stăm mai mult de un sfert de oră la graniță, da? Vedem. Foarte norocoși am fost și la întoarcerea în țară, am trecut în 15 minute peste podul Prieteniei de la Giurgiu. Acum mai avem foarte puțin la controlul de pașapoarte și gata. Pe partea cealaltă se vede coloana, e mult mai aglomerat. Cumva am reușit ca și la dus spre Grecia, dar și pe drumul de întoarcere acasă să nu stăm prea mult la coadă, adică cred că timpul maxim de așteptare a fost undeva la vreo 15 minute, 20 maxim. Gata, am ajuns acasă la București și abia aștept să vă arăt datele și să le văd și eu de fapt. Datele de deplasare pe toată ziua de astăzi, din Grecia, de la Halkidiki până acasă în București. Timp total de călătorie, hai să rotunjim, 12 ore și 30 de minute, total 821 de km, viteză medie 70 de km pe oră, consum mediu 16,1 kWh la 100 de km. Astea sunt datele din computerul mașinii. După ce parchez și mă schimb și eu, o să descarc facturile ca să vedem cât au costat toate încărcările și cât a durat efectiv. Așa, grosier, pot să estimez că am încărcat undeva la aproximativ 2 ore cumulat astăzi toată ziua. O fi bine în Grecia, dar e foarte bine și acasă. Am strâns inclusiv datele despre cât am alimentat, cost și cantități de energie, astfel încât pot să vă ofer un rezumat pentru tot ce a însemnat drumul din Halkidiki și până la București. În Grecia am alimentat de 2 ori, practic într-una dintre seri am făcut plinul la Charge Spot, o stație de încărcare pe care nici nu speram să o găsim, undeva într-o parcare amenajată în pădure. Mă rog, amenajată e mult spus, adică pur și simplu un loc în care oamenii lasă mașinile, stilul grecesc, știți foarte bine, nu ceva extraordinar de pompos, parcare pe pământ, dar era și o stație de încărcare acolo, înrolată în rețeaua Charge Spot și am alimentat acolo o cantitate de 47,3 kWh, pentru care am plătit 86,6 lei. Un preț foarte bun, nu speram să găsesc așa ceva în Grecia, dar îi mulțumesc pe această cale lui Cornel Șocariciu de la Autocritica, care mi-a dat pontul despre acea stație. El a mai fost în zonă și știa despre stație. Cu energia asta alimentată la Charge Spot ne-am plimbat un pic pe acolo prin zona Halkidiki, prin zona pe brațul Cassandra, așa că am alimentat din nou înainte să plecăm, ca să plecăm cu plinul, da? Că așa îi dă bine oricărui călător să plece cu plinul făcut, și am mai completat o cantitate de 20,88 kWh
pe care am plătit 46,7 lei, echivalent în, am plătit în euro, dar echivalentul în lei ăsta e 46,7 lei, la rețeaua Energy in Charge, asociată unui magazin pe acolo, chiar în seara de dinainte de plecare, astfel încât dimineața să plecăm cu bateria plină. Deci cumva aș zice că pe toate plimbările de acolo local în Grecia am consumat undeva la 20-25 de kWh în total, adică aproximativ jumătate din baterie am consumat-o cu ce a rămas de când am ajuns în Grecia, plus ce am consumat după ce am făcut primul plin. Deci toate astea au însumat undeva la jumătate din totalul energiei disponibile în baterie și am folosit energia asta ca să ne plimbăm pe acolo local, să mergem pe la diverse plaje, să mâncăm și așa mai departe. Cu plinul ăsta făcut la Energy in Charge, am plecat la drum și am alimentat prima dată la L-Drive Sandanski. Deci când am plecat dimineața, prima alimentare de pe drum a fost la L-Drive în localitatea Sandanski. Acolo sunt două hub-uri de încărcare, unul pe o parte a drumului, celălalt pe cealaltă parte. Noi am alimentat la cel la care am alimentat și când am venit spre Grecia, pentru că știam că e foarte bun și sunt multe puncte de încărcare. 3 stații de 150 de kW putere fiecare cu câte 2 conectori, deci 6 puncte de încărcare, aproape imposibil să fie chiar toate ocupate, deci cumva era logic să alegem acest punct. Ei bine, la L-Drive în Sandanski am alimentat în total 47 de minute și o cantitate de energie de 43,51 kWh, pe care am plătit 77,41 lei. Această alimentare din Sandanski, din Bulgaria, de la L-Drive, este prima alimentare pe drumul nostru către casă. Foarte interesant, prețul foarte mic, adică 77,41 lei pentru 43,51 kWh este un preț foarte, foarte bun pentru fast charge și ulterior am aflat de fapt că în rețeaua L-Drive sunt anumite promoții, fie în anumite zile, de regulă în zilele de la mijlocul săptămânii, dar și pe rutele foarte populare tranzitate de români și de turiști în general către Grecia, au prețuri mai mici. Așa că, da, eu nu știam de chestia asta, am aflat după ce am alimentat, că am observat că suma e mai mică. Aici am făcut aproape bateria plină la L-Drive Sandanski și am mers mai departe. După care am mai oprit undeva, nu știu cum să-i pronunț numele acestui oraș, sincer, în orașul Pazardic sau Pazarhic, cam așa, în Bulgaria, tot la o stație L-Drive. Am alimentat fix 15 minute cât am mers la toaletă. Ne-am și luat o cafea. Cumva a fost potrivită oprirea asta după ce am condus atâta și după ce am trecut o vamă. Așadar, 15 minute de încărcare pe care am plătit 27,4 lei. În total am alimentat 11,97 kWh. Apoi am continuat drumul către Stara Zagora, tot la o stație L-Drive am alimentat și acolo, o stație de mare putere. În Stara Zagora am alimentat în total 54,21 kWh, pe care am plătit 124 de lei, iar durata încărcării a fost 56 de minute. Oprirea noastră per total acolo a fost mai lungă, de atâta a fost de o oră și jumătate, aproape 2 ore, pentru că am și mâncat. Cu alte cuvinte, mașina s-a încărcat mult mai repede decât am reușit noi să mâncăm, dar oricum nu asta era ideea. Când călătorești cu o mașină electrică, e bine să cumva, de fiecare dată când te oprești, este bine ca oprirea respectivă să fie făcută într-un loc în care există și stații de încărcare, ca să alimentezi dacă cumva ai nevoie. Și cumva noi la asta ne-am gândit și ne-am orientat. Pe drumul ăsta, orice oprire facem, chiar dacă e doar de 15 minute, de exemplu cum a fost la Pazarhic, să mergem la toaletă și să luăm o cafea, chiar și timpul ăla poate fi folosit pentru alimentare. 11,97 kWh alimentați în orașul ăsta cu nume complicat
înseamnă în kilometri undeva la vreo, ce să zic, vreo 50-60 de kilometri autonomie cel puțin. Deci e păcat să te oprești undeva un sfert de oră fără să alimentezi, pentru că iată în minutele alea poți să iei autonomie pentru, nu știu, 60 de kilometri să spunem. Alimentarea din Stara Zagora, unde am și luat masa de prânz sau, mă rog, prânzocină, pentru că era după amiază când am ajuns acolo, a fost și ultima încărcare din zi înainte să ajungem la București, iar acasă, în fața casei, mai aveam baterie 20%. Cumulat, costul pentru alimentările din ziua asta au fost 362,11 lei, incluzând aici și alimentările din Grecia, cele pe care le-am folosit pentru atât pentru a ne deplasa local, cât și pentru a avea bateria plină înainte să plecăm. Deci în total 362,11 lei. Ca număr de kWh e vorba de un total de 177,87 kWh alimentați, iar la sosire în București mai aveam 20% baterie. Cam asta este, atâta a costat drumul de întoarcere, asta a fost cantitatea de energie, surprize plăcute și în Grecia, unde am găsit costuri foarte bune la Charge Spot mai ales, și desigur alimentările la Fast Charge de pe drum de la Eldrive din Bulgaria, care și ele au fost mai ieftine decât mă așteptam eu să fie. Oricum, marele plus sau marele beneficiu la toată povestea asta nu este faptul că am alimentat mai ieftin în anumite situații, ci pur și simplu mă încântă faptul că am putut să folosesc pentru încărcare un număr redus de aplicații. Deci, practic, cu aplicația mea Eldrive România am încărcat pe tot drumul ăsta până în Grecia. Deci doar în Grecia am folosit ceva stații locale, acest Charge Spot și Energy in Charge, dar în rest m-am bazat doar pe aplicația Eldrive. Asta e un lucru foarte bun, că ei au infrastructură și în România, dar și în Bulgaria, astfel încât cu contul tău Eldrive de România poți să tranzitezi Bulgaria fără niciun fel de problemă. Acum, concluziile astea nu sunt să vă arăt că e rentabil sau că e ieftin sau că e nu știu cum să mergi cu o mașină electrică. Pur și simplu vă arăt cum poți să călătorești, unde poți să încarci dacă ai o astfel de mașină sau dacă intenționezi să-ți cumperi, și să vă arăt că nu e imposibil să călătorești. Adică adesea ne întâlnim cu mentalitatea asta: domnule, nu avem stații de încărcare. Uite că sunt, le-ați văzut și voi în clipul ăsta și toate au fost libere. Chiar zicea cineva la un moment dat pe Facebook că, domnule, au avut grijă cei de la Eldrive ca să ne elibereze stațiile în cale. Nu e vorba de așa ceva, am folosit infrastructura ca oricine altcineva. Mai e povestea asta că, domnule, sunt stațiile, dacă sunt ocupate, fie de mașini electrice care încarcă, fie de mașini pe combustie. Ați văzut și voi stațiile libere. În cele mai multe situații am fost singurii care au alimentat acolo. Deci sunt multe sperietori din astea, e mult bau-bau pe subiectul ăsta al mașinilor electrice. ID3-ul ăsta pe care l-am folosit noi să călătorim, l-am de 4 ani de zile aproape, se apropie cu pași rapizi de 90.000 de kilometri. E o mașină care, din punctul de vedere al autonomiei și al încărcării, merge fix ca în prima zi, nu s-a schimbat nimic. Pur și simplu fac filmulețele astea tocmai ca să cei care vă gândiți, care cochetați cu ideea de a avea o mașină electrică, să vedeți că dracul nu e chiar așa de negru și că poți să trăiești cu astfel de mașină, poate să fie chiar singura mașină a familiei. Deci nu zic nici că e mai ieftin decât benzina, GPL-ul sau dieselul, nu zic nici că este mai, nu știu, mai rapid sau mai confortabil. Este pur și simplu o opțiune de motorizare, o opțiune personală. Am ales-o, sunt mulțumit cu ea. Pot să plec cu mașina asta, iată, și cu prietenii, putem să plecăm oriunde vrem și deranjul ăsta cu încărcatul nu este atât de mare. Adică să avem au fost în total 3 sesiuni de încărcare în ziua asta de întoarcere, care cumulat au fost undeva la 2 ore rotund. Da, am estimat bine când am ajuns în fața casei. 2 ore de încărcare în total, dintre care
o oră a fost masa, o oră și ceva, că de fapt mașina s-a încărcat, noi am stat mai mult la masă, dar hai să zicem, grosier, o oră am mâncat și mașina s-a încărcat. Deci cumva ar fi, așa să zicem, risipită o oră pentru încărcare, deși chiar și acolo e discutabil, pentru că la prima încărcare din zi am și mâncat niște sandvișuri și am fost la toaletă. Iar la prânz, acea încărcare de 15 minute, la fel am folosit-o pentru toaletă și pentru a cumpăra o cafea. Adică n-am oprit că aveam neapărat nevoie să alimentăm, am oprit pentru că aveam nevoie noi. Pentru noi aveam, fiecare dintre noi, fiind 4 oameni, fiecare are diverse situații, diverse cerințe biologice în diverse momente ale zilei și atunci cumva tot ce am făcut a fost să armonizăm oprirea asta pentru noi, să beneficieze și mașina de energie cumva. Lucru care nu e complicat de făcut din moment ce acum sunt atât de multe stații de încărcare literalmente peste tot. Da, cam asta e. Repet, nu vreau să vă convin că electric e mai bine, pur și simplu asta este realitatea, astea sunt costurile, așa ne-am descurcat pe drumul ăsta și vă invit pe fiecare dintre voi să trageți propriile concluzii și să discutăm mai departe la comentarii. Mulțumesc pentru vizionare și la revedere!